Ar fi trebuit să o cunoașteți pe mătușa noastră. Era fermecătoare. Mă rog, e un fel de a spune, de fapt nu era fermecătoare în sensul obișnuit al cuvântului, ci era bună și blândă, spirituală în felul său, iar oamenilor le făcea plăcere să discute despre ea și chiar să râdă de ea. Locul ei ar fi fost într-o piesă de teatru, deoarece mătușa noastră trăia numai și numai pentru arta dramatică, pentru tot ceea ce era spectacol. Era o matroană onorabilă, însă agentul Fabs, pe care ea îl numea Flabs, adică slăbănogul, o declarase ca fiind teatromană, dependentă de teatru. Teatrul este școala mea. De aici mi-am dobândit întreaga cultură. Datorită pieselor am retrăit istoria biblică. Astea, da, opere adevărate. Moise, Iosif în Egipt. Istoria universală din teatru am învățat-o, la fel geografia și tot ce știu despre oameni. Din piesele franțuzești am aflat cum este viața la Paris, alunecoasă, nesigură, dar teribil de interesantă. Doamne, cât am mai plâns la familia Rockburg, cu soțul care a trebuit să bea până a murit pentru ca ea să-l ia de bărbat pe tânărul lui prieten. Am vărsat o groază de lacrimi, în cei 50 de ani în care am avut abonament la teatru. Mătușa noastră cunoștea toate piesele care fuseseră jucate, fiecare bucățică de decor, fiecare personaj, fiecare actor care pășise vreodată pe scenă. Sigur. Părea a nu trăi cu adevărat decât în timpul celor 9 luni cât dura stagiunea. Așa-i. Perioada verii, fără un teatru în funcțiune, nu era altceva decât o pierdere de vreme care o îmbătrânea. În schimb, o seară de teatru care dura până la miezul nopții părea să o întinerească. Niciodată n-ați fi auzit-o spunând ca toți ceilalți oameni: vine primăvara, s-au întors cocorii, sau în ziare se face reclamă la căpșunile timpurii. Ea, dimpotrivă, avea obiceiul să anunțe venirea toamnei în felul ei special. Ați auzit că au început să fie puse în vânzare lojile la teatru? De acum vor începe reprezentațiile. Când era vorba despre o locuință, mătușa noastră o evalua exclusiv în funcție de apropierea acesteia față de teatru. Când a trebuit să se mute de pe aleea din spatele teatrului pe strada mare, ceva mai departe, într-o casă vis-a-vis de care nu era nicio clădire, a fost pentru ea o adevărată nenorocire. La mine acasă, ferestrele ar trebui să fie ca o lojă la teatru. Omul nu poate să se vadă doar pe sine până la plictiseală. Trebuie să aibă posibilitatea de a-i privi pe semenii săi. Aici, pe strada mare, trăiesc de parcă aș fi în câmp. Dacă vreau să zăresc ființe umane, sunt nevoită să mă duc în bucătărie și să stau lângă chiuvetă, pentru că numai de acolo pot arunca o privire înspre vecini. Nu-mi place deloc treaba asta. Când aveam căsuța pe strada mea dragă, puteam să mă uit direct în magazinul de fierărie și nu aveam de făcut decât 300 de pași până la teatru. Acum am de parcurs nici mai mult, nici mai puțin decât 3000 de pași. 3000! Măsurați militărește!
Mătușa noastră era câteodată bolnavă, dar oricât de rău s-ar fi simțit, n-ar fi ratat niciodată un spectacol. Doctorul i-a prescris într-o zi să-și țină picioarele într-o baie de tărâțe. Da, așa mi-a prescris. Tărâțe! Ea i-a urmat sfatul. S-a dus la teatru ca de obicei și a stat în timpul reprezentației cu picioarele în baia de tărâțe. Așa am stat cu picioarele în baie. Dacă ar fi murit acolo, ar fi fost foarte mulțumită. Thorvaldsen, celebru sculptor, își dăduse sufletul în teatru și ea considera că avusese un sfârșit fericit. Da, îmi imaginez că și în ceruri trebuie să existe un teatru. E adevărat că în scrierile sfinte nu se vorbește nimic despre așa ceva, dar nimeni nu ne oprește să ne închipuim, nu? Atât de mulți actori și atâtea actrițe de mare distincție au trecut pragul de dincolo, încât trebuie să fie și în rai un loc în care să-și pună în valoare talentul. Mătușa noastră poseda un fel de telegraf, un fir electric între teatru și camera ei. De regulă, la ora cafelei, îi se transmitea o telegramă care conținea mereu aceleași cuvinte. Herr Sivertsen este la datorie, la mecanismele lui. Păi da, el era mașinistul, cel care dădea semnalul pentru ridicarea și coborârea cortinei, el era cel care schimba decorurile. Mătușa noastră primea de obicei de la el o descriere scurtă și concisă a fiecărui spectacol. Iată, de exemplu, opinia lui asupra piesei lui Shakespeare, Furtuna. O demență, fără cap și coadă. Tot timpul se schimbă câte ceva, iar prima scenă începe cu indicația regizorului. Apă, cât vezi cu ochii, apă până în culise. E un fel de a spune că și în continuare tot apă de ploaie. Pe de altă parte, când decorul rămânea neschimbat pe parcursul celor 5 acte, Herr Sivertsen ajungea la concluzii cu totul diferite. Da, este un scenariu rațional, bine scris, un spectacol odihnitor, care se susține singur, fără mari bătăi de cap. Odinioară, acum vreo 30 de ani, asta înțeleg eu prin odinioară. Eu și Herr Sivertsen eram ceva mai tineri. El era încă de pe atunci mașinist și pot să afirm binefăcătorul meu. Pe vremea aceea era obiceiul ca la reprezentațiile de seară ale unicului teatru pe care l-avea orașul să fie admiși unii spectatori pe pasarela de deasupra scenei. Fiecare mașinist dispunea de 1 sau 2 astfel de locuri pe care le putea oferi cui dorea el. Locurile acelea erau ocupate adeseori până la refuz de persoane de foarte bună condiție, în special văduve de general și soții de foști consilieri. Era foarte interesant să privești în jos, în spatele decorurilor și să observi cum se mișcau oamenii încoace și încolo pe scenă în timp ce cortina era coborâtă. Mătușa noastră ocupa unul din locurile de deasupra scenei de multe ori, mai ales atunci când se juca o tragedie sau când era un balet. De acolo, de pe pasarelă, cel mai interesant era să vezi piese care aduceau în scenă un număr mare de personaje. Stăteam acolo sus, unde era mai degrabă întuneric, și cei mai mulți dintre invitați își luau cu ei câte ceva de mâncare. Odată, 3 mere și o felie zdravănă de pâine cu unt și cârnat au picat de sus drept în donjonul în care era închis Ugolino, tocmai când nefericitul urma să moară prin înfometare. Publicul a izbucnit într-un hohot uriaș de râs. Cârnatul, care aterizase din greșeală unde nu trebuia, a fost cel mai puternic motiv pentru care direcția teatrului a interzis accesul spectatorilor în locul de deasupra scenei. Totuși, eu asistasem de acolo la 37
minunate de spectacole. Și n-o să-l uit niciodată pe Herr Sieverstein pentru asta. În chiar ultima seară, când pasarela a mai fost deschisă pentru public, se juca piesa Judecata lui Solomon, după cum foarte bine și amintea mătușa noastră. Ea izbutise grație influenței binefăcătorului Herr Sievertsen să-i procure un loc gratuit și agentului Fabs. Deși la urma urmei Flaps, slăbănogul, n-ar fi meritat câtuși de puțin această favoare, deoarece mai mereu spunea bancuri idiote despre teatru și asta numai ca să mă tachineze. Mătușa noastră îi făcuse rost totuși de o intrare gratuită la pasarelă. Dar ce vreți? Își dorea și el, cât era de tolomac, să vadă din partea cealaltă ce era cu chestia aceea cu jucatul. Astea sunt exact vorbele lui, iar vorbele lui semănau întocmai cu Flaps al nostru. Polițaiul Fabs a privit el ce a privit în jos la Judecata lui Solomon și la un moment dat a ațipit. Răuvoitorii ar fi putut spune că venise la teatru direct de la o cină stropită cu mai multe păhăruțe. Va să zic că a adormit în întunericul deasupra scenei și a fost încuiat înăuntru. Și așa a stat toată noaptea pe pasarelă, iar când s-a trezit, a născocit o întreagă istorie din care mătușa noastră n-a crezut o iotă. Da, Judecata lui Solomon. Se terminase și toată lumea a plecat, care pe scări în sus, care în jos. Abia atunci a început piesa cea adevărată, piesa de după piesă, cea mai bună din toate. În sfârșit, totul a prins viață. Nu mai era Judecata lui Solomon, piesa jucată înainte. Nu! Acum pe scenă a apărut o curte de judecată reală. Am văzut-o eu cu ochii mei. Și uite așa, agentul Fabs a avut nerușinarea de a face bășcălie de mătușa noastră. Asta a fost toată răsplata ei pentru că îi făcuse rost de un loc la teatru sus la pasarelă. Ce îi spusese agentul Fabs mătușii? Ciudățenii dacă stăteai să le asculți, deși în povestea lui găseai destulă maliție și satiră. Părea a fi destul de întunecat locul acela, dar apoi a început magia. O reprezentație de zile mari, Judecata în teatru. Controlorii se aflau la locurile lor și fiecare spectator trebuia să arate ce fel de bilet sau invitație avea, astfel încât să se poată lua hotărârea dacă avea să fie lăsat înăuntru cu mâinile libere sau legate, cu sau fără botniță. Un alt tratament le era aplicat celor care sosiseră prea târziu, după începerea reprezentației, printre care mult tineret, care nu prea are habar de ora exactă. Acelor spectatori le se legau încă de afară mâinile și le se puneau papucii potriviți în picioare, numai astfel primeau permisiunea de a intra la spectacol înainte de începerea celui de-al doilea act. Ei trebuiau să poarte negreșit botnițe. După aceea a început judecata de pe scenă. Domnule Fabs, te ascult și mă minunez. Numai răutate și niciun pic de adevăr. Pictorul scenograf care voia să ajungă în paradis a fost obligat să urce o scară pe care o pictase el însuși, dar pe care niciun om nu ar fi reușit să o urce. Asta pentru a-și ispăși groasnicele păcate săvârșite împotriva perspectivei. Toate clădirile și plantele pe care Herr Sievertsen, șeful mașinist, le instalase cu mari eforturi, în ținuturi unde se potriveau ca nuca în perete,
urmau să fie mutate în locurile potrivite înainte de cântatul cocoșilor. Asta dacă ar fi dorit să intre și el în rai, de bună seamă. Mă întreb pentru că nu mi-a spus ce ar fi trebuit să facă agentul Flaps pentru ca el însuși să fie admis în paradis. Vai, cele mai scandaloase afirmații fuseseră făcute de polițai în legătură cu actorii, comedieni și tragedieni, cântăreți și dansatori. Domnul Flaps aiurea, Flaps, slăbănogul, e mai bine cum îl numesc eu. Omul ăsta lipsit de orice onestitate n-ar fi meritat nici măcar să atingă pragul teatrului. Dar ce afirmații atât de grave a făcut mătușico? Da, să nu-ți închipui că o să mânjesc buzele ca să-ți redau vorbele lui murdare. De altfel știi ce a mai spus Flaps? Că a șternut totul pe hârtie și că totul se va tipări după ce el va fi mort și îngropat, dar nu înainte, pentru că nu voia să riște să-i spargă cineva capul sau să-i rupă picioarele așa cum ar fi meritat. Odată, mătușii noastre i s-a întâmplat să se înspăimânte la propriu și să tremure din toate încheieturile în chiar templul fericirii ei, care era teatru. O, Doamne! Era o zi de iarnă, una din acele zile în care lumina nu durează decât câteva ceasuri, dar și atunci cerul atârne deasupra caselor cenușiu ca plumbul. Era un cer năprasnic și ningea, însă trebuia să merg neapărat la teatru. În program se anunțaseră o operă scurtă și un balet mai lung. Mai pune și un prolog și un epilog la toată reprezentația și o să vezi că spectacolul avea să dureze până la o oră târzie din noapte. Ca să se ducă la teatru în acea seară, mătușa noastră a avut nevoie de ceva special, niște cizme de blană, pe care le-am împrumutat de la proprietarul său. Încălțările aveau blane și pe din afară și pe dinăuntru și îi veneau prost pentru că erau cu câteva numere mai mari decât purta ea. A ajuns în fine la teatru în loja ei. Îi era bine și cald în cizmele de împrumut, așa că a rămas încălțată cu ele. Dintr-o dată s-a auzit un răgnet înfiorător. Dintr-o parte a scenei, de fapt de sus, dinspre pasarelă, cobora un vălătuc de fum și atunci s-a instalat o panică îngrozitoare. Spectatorii s-au bulucit spre ieșire, iar mătușa noastră a rămas ultima în lojă. Loja mea era pe al doilea palier, în partea de pe mâna stângă, pentru că de acolo se vede cel mai bine scena. Decorurile sunt aranjate în așa fel încât arată excelent dinspre latura rezervată regelui. Mătușa noastră a dat să iasă și ea, numai că oamenii care se repeziseră afară înaintea ei în spaima lor teribilă trântiseră ușa lojii care se înțepenise. Mătușa rămăsese la mijloc de drum, nu putea nici să iasă, nici să intre. Adică nu putea să intre în loja de alături, peretele despărțitor era prea înalt pentru ea. A început să țipe, dar n-a auzit-o nimeni. S-a aplecat și a privit la rândul de loji de sub locul unde se afla. Nu mai rămăsese nimeni acolo și părea foarte aproape. Mătușa atunci s-a simțit dintr-o dată tânără și sprinteră. S-a gândit să sară și și-a pus un picior peste balustradă, celălalt rămânând pe bancă. A stat așa călare ca pe spinarea unui cal bine înfășurat în pelerina ei înflorată, cu un picior atârnând în gol, un picior încălțat într-o uluitoare cizmă de blană. Era o priveliște remarcabilă și chiar că a fost remarcată de toată lumea. În sfârșit, mătușa noastră a fost auzită țipând. Toți se holbau la ea și a scăpat de flăcări doar pentru că, de fapt, teatrul nu luase foc. Aceasta a fost cea mai memorabilă seară din viața ei. S-a bucurat că nu s-a putut vedea într-o oglindă, căci ar fi murit de rușine. Binefăcătorul meu, Herr Siversen, mașinistul, venea la mine în vizită în fiecare duminică, numai că distanța dintre două duminici mi se părea interminabilă.
Din pricina asta, în cele din urmă, a luat sub ocrotirea ei o fetiță bună la toate, adică bună în special să mănânce resturile de la cină. Era o puștoaică angajată la balet, una care vizibil avea mare nevoie de hrană. De obicei, micuța creatură era folosită când pe post de elf, când pe post de paj. Cel mai dificil rol pe care îl avea ea de jucat era unul dintre picioarele din spate ale leului din Flautul fermecat. Numai că pe măsură ce fata a pus ceva cărniță pe ea, n-a mai fost în stare să joace decât rolul unuia dintre picioarele din față ale leului. Desigur, pentru asta nu mai primea decât o jumătate de gulden. Picioarele din spate erau mai bine plătite, acelea meritau un gulden întreg. Te cred și eu, pentru că, pentru piciorul din spate, sărăcuța de ea trebuia să meargă cocoșată și îi se tăia răsuflarea în aerul acela închis de sub altrapuri. Era tare interesant să o asculți vorbind despre rolurile ei. Mătușa mea ar fi meritat să trăiască atâta timp cât teatrul a rămas în picioare. Dar nu a fost posibil. Nici măcar nu i-a fost dată fericirea de a muri în teatru, ci și-a dat obștescul sfârșit într-un fel absolut respectabil în patul ei de acasă. Ultimele cuvinte pe care le-a mai pronunțat au avut, odată în plus, un anume substrat. Știe cineva ce piesă se va juca mâine? Când a murit, mătușa noastră a lăsat vreo 500 de guldeni, cel puțin așa am presupus noi, văzând că dobânda ajungea la 20 de guldeni. Banii aceștia au fost destinați prin testament unei fete bătrâne și plină de merite care nu avea prieteni. An de an trebuia să-i investească într-un abonament la teatru pentru un loc în loja de pe palierul al doilea din partea stângă. Desigur, pentru spectacolul de sâmbătă seara. Pentru că sâmbătă seara se dau întotdeauna 2 piese. Exact așa suna testamentul ei și singura condiție pe care trebuia să o îndeplinească persoana care primea moștenirea era să se gândească în fiecare sâmbătă seara la mătușa noastră care zăcea în mormânt. Teatrul a fost religia mătușii noastre. Teatru.